Excelențe tuturor! În acest videoclip, vă voi îndruma să vă reînnoiți taxa lunară la Liquid prin portofelul de credit intern. Vă rugăm să rețineți că în fiecare lună trebuie să reînnoim taxa de membru de 9,95 USD. Așa că dacă există destui bani în portofelul dumneavoastră de credit intern, plata este foarte simplă. Mai întâi, vă conectați la contul dumneavoastră Liquid. Apoi dați click pe venitul meu, apoi dați click pe portofel de credit. Atenție! Te uiți aici, vei ști câți bani sunt în portofelul tău de credit, după cum puteți vedea în portofelul meu de credit. Am $10,55, cu această sumă rămasă pentru a plăti taxa lunară de membru. Acum, pentru a plăti taxa lunară de membru, fac următoarele. În secțiunea de selectare a utilizatorilor, voi introduce aici numele contului meu, apoi derulați în jos, subselectați tipul de portofel de credit, voi face click aici pentru a alege, voi alege această primă linie, fie comanda produsul, fie plătește abonamentul. Apoi voi face click pe butonul de continuare. Trecerea la acest pas este pasul de eliberare a creditului. Derulați în jos la secțiunea de membru, apoi în secțiunea de clienți lunar, faceți click aici pentru a alege. Acum voi derula mai jos și dau click pe butonul de continuare. Trecând la acest pas, te vei uita la informațiile contului tău pentru a vedea dacă sunt corecte, adică pentru ce cont plătești. Trebuie să revizuiești cu atenție informațiile de aici. Acordați atenție în special în secțiunea de selecție a produselor, astfel încât să puteți vedea dacă suma totală pe care trebuie să o plătiți este corectă. Dacă toate informațiile sunt corecte, atunci dați click pe butonul de eliberare a creditului. Apoi apare o fereastră pentru a vă întreba dacă sunteți siguri că plătiți. Dacă sunteți siguri, faceți click pe OK. Prieteni, așa că mi-am reînnoit taxa de membru Liquid lunară, acum în portofelul meu de credite doar 0,6 USD. Pentru a verifica dacă reînnoirea a fost înregistrată sau nu, dați click pe elementul din istoricul comenzilor. Apoi veți vedea facturile plătite aici. Prieteni, așa că tocmai am terminat să vă arăt cum să reînnoiți cotizația lunară de membru la Liquid prin portofelul de credit intern. Cu acest videoclip mi-am îndeplinit misiunea. Și acum aș vrea să închei aici. În sfârșit, vă doresc multă sănătate și vă doresc mult succes. La revedere și ne revedem!